Inginerul șef de la secția electrică din cadrul carierei Roșiuța, acuzată de 4 infracțiuni, a fost concediată de superiori alături de un conducător de formație de lucru din unitate. Conducerea complexului energetic Oltenia a aprobat desfacerea disciplinară a contractului individual de muncă pentru Berescu Constantin, conducător formație de lucru de la secția electrică a unității miniere de carieră Roșiuța, datorită absențelor repetate de la locul de muncă, și pentru Vintilă Stelian, șeful direct al acestuia, respectiv șeful secției electrice, datorită pontajelor fictive întocmite. Reprezentanții complexului energetic Oltenia au anunțat că tot de astăzi încetează și contractul de muncă al lăcătușului mecanic Aristică Bejinaru, acuzat de proxenetism și trafic de persoane. Decizia a fost luată după prelungirea măsurii de arestare preventivă în acest caz.